Muzlik davriga tayyorlaning. Muzlik davriga? Yer muzlayapti. Alo, salut, sunt eu, un haiduc și te rog, iubirea mea, primește fericirea. Alo, alo, sunt eu, Picasso, ți-am dat bip și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi, ei. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi, ei. Te sun să-ți spun ce simt acum. Alo, iubirea mea, sunt eu, fericirea. Alo, alo, sunt iarăși eu, Picasso, ți-am dat bip și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi, ei. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi, ei. Vrei să pleci, dar numai ei, numai. Men ichmayman, chekmayman. Bu meni zerikarli ekanligimni anglatadimi? Xuddi shunday. Lekin men o'xshashni xohlamaydigan odamni ko'zida zerikarli ko'rinishim mumkin. Ammo bu men uchun katta muvaffaqiyat.